Salut și bine ai revenit pe canal. Vrei să înveți cocoșelul? Ei bine, iată-l. Bineînțeles, este vorba de moneda de 20 de franci, reprezentând cocoșul galic. Este una dintre denumirile întâlnite pentru această monedă, cealaltă fiind denumită Merien, așa cum este personajul principal de pe avers. Dacă tot a venit vorba despre ea, Merien reprezintă o personificare a triumfului Republicii Franceze din timpul Revoluției și totodată este asemuită cu o zeiță a libertății. Pe reversul monedei vedem cocoșul galic. Galia este vechiul nume al regiunii geografice în care este poziționată astăzi Franța. Provine din cuvântul latinesc galus, care înseamnă cocoș. Cocoșul în cultura franceză reprezintă un simbol pentru curaj și vitejie și totodată reprezintă biruința luminii asupra întunericului. Așa cum știm cu toții, cocoșul cântă la răsărit, iar răsăritul practic ne dă speranța unei noi zile. Moneda pe care eu vreau să vă prezint astăzi este cea de 20 de franci din 1908. Această monedă s-a bătut, bineînțeles, pe decursul mai multor ani, în două perioade distincte. Prima perioadă este între 1898 și 1906, iar cea de-a doua perioadă între 1907 și 1914. Perioada aceasta din urmă, dintre 1907 și 1914, este întâlnită și pe monedele bătute mai târziu, după al doilea război mondial, adică între anii 1951 și 1960, cum este și cazul acestei monede. Practic pot fi considerate restrike-uri, iar ca distincție față de monedele bătute în perioada menționată pe monedă, adică efectiv bătute la data reprezentată pe monedă, nu se poate face o mare diferență. Din păcate, eu nu dețin o monedă din prima perioadă, astfel încât să le putem compara. Din ce am citit, diferența ar fi că aceste restrike-uri ar fi de o calitate mai bună și o culoare un pic mai roșiatică. Acum, nu. E o chestie subiectivă, fiecare poate decide pentru el referitor la alte moduri de a face această diferență. Este o monedă destul de populară și datorită faptului că s-au bătut foarte multe exemplare. Cum spuneam, cele bătute între 1907 și 1914, pe lângă datele efective, mai avem și 37 de milioane de restrike-uri de-a lungul acestor 8 ani. În anul 1907 avem cele mai comune dintre aceste monede, aproximativ 17 milioane, iar cele mai puțin comune sunt cele bătute în anul 1900. Este vorba de aproximativ 605.000. Mai există o legendă, să-i spunem, cu un număr mult mai mic, până în 10.000 de monede bătute, tot cu anul 1900, însă personal nu aș vrea să speculez mai mult pe acest subiect.
Ca de obicei, moneda are dimensiunile standard, adică 21 de milimetri în diametru, o grosime de 1,25 de milimetri, iar greutatea, cea standard, 6,45 de grame de aur de puritate 90%, adică o greutate de aur pur de 5,8 grame. Acum, având în vedere condițiile politice și economice din țara noastră din ultimele zile, precum și evoluția prețului aurului pe piețele internaționale, o astfel de monedă poate acum fi găsită la prețuri începând de la 3100 de lei pe site-uri specifice, bineînțeles prețul urcând în funcție de condiția monedei, de tiraj și așa mai departe. Cam asta ar fi prezentarea pe scurt a acestei monede. Vă aștept și data viitoare. La revedere!